Salut! Bine ați revenit! Astăzi avem un video surpriză în limba română despre lansarea Retrofuture. Retrofuture este în primul rând brandul meu de fashion, un brand la care lucrez încă de acum 3 ani, un concept care îmbină tiparele trecutului cu inovația viitorului. Retrofuture este în primul rând un multi-market. Am adunat aici toate produsele mele preferate din zona de home and deco, fashion, beauty și, bineînțeles, designerii mei preferați români, dar și produsele propriului meu brand, Retrofuture. Astăzi o să mergem în studio la București, acolo unde a avut loc filmarea și fotografierea primei noastre campanii Retrofuture. A fost așa o desfășurare foarte mare de forțe, au fost undeva la 35 de oameni implicați acolo pe set. Am avut 16 modele, atât băieți cât și fete. A fost o atmosferă foarte, foarte faină și mă bucur că în sfârșit e postată toată campania, ceea ce înseamnă că putem share-ui aici cu voi acest behind the scenes. A fost și prima oară când am călătorit împreună cu Roc la București, am mers cu avionul. A fost o întreagă nebunie. Roc, vreau să zic că s-a descurcat impecabil în aceste filmări, are 2 luni jumate, a fost și prima lui campanie, să spun așa, însă nu concepeam nici cum să nu fie prezent Roc, Raul, Carmen, oameni care mie îmi sunt foarte, foarte apropiați și mi doream alături în această campanie. Hai să vedem cum s-au desfășurat lucrurile. Plecăm din Cluj-Napoca, este primul zbor cu avionul pentru Roc. Mama mea a fost cu noi și ne-a ajutat pe tot parcursul acestei plecări, ca să-i spun așa. Mersi, mama, ca de obicei, ce m-aș face fără tine? Carmen, nu, asta am vrut, scuze. Second day. Oare ce m-a lovit? E dimineață, suntem acasă, la apartamentul pe care l-am închiriat în București, care ne este casă pentru câteva zile. Ne-am pregătit și suntem gata să plecăm la shooting. Abia aștept să vedeți ce se întâmplă pe set. Dimineața shootingului pentru campania Retrofuture este la București. Finally, it's happening! Super excited și am puține emoții vis-a-vis de ce se întâmplă astăzi pe set. Abia aștept să vă S-a trezit dulceața Stella Shooting. Buonasera Rapunzel. Buonasera. Buonasera, uite-te. Hamza te. Neața. Neața. The future în momentul ăsta. Pompa de sân. Deci arată bombă sensul. Ba da, negru. Seru stop. Pe partea de hairstyling, bineînțeles, Raul și cu Sergiu de la Vestiges Centreville se ocupă de modelele noastre, Retrofuture Angels, cum îmi place mie să le spun. Am ales fețe diverse pentru această campanie. Mi-am dorit să fie o campanie destul de mare. În același timp, ne-am testat cu toții, am respectat toate regulile de distanțare socială, având în vedere că această campanie a fost fotografiată și filmată undeva în luna noiembrie. A fost un set foarte mare cu foarte mulți oameni. Tocmai de asta campania a fost împărțită pe 2 zile. Tot ceea ce vedeți voi aici în acest video pe YouTube este împărțit în 2 zile. În prima parte am fost o parte din modele și în a doua parte a fost restul modelelor și eu am participat pe set a doua zi doar ca să fiu acolo, să mă asigur că totul este sub control și totul se întâmplă așa cum trebuie să fie. Vreau
Vreau să vă zic încă de la început că sunt foarte, foarte mândră de echipa pe care am construit-o deja la Retro Future. Hilke este pe styling, băieții Dimi și David sunt absolut impecabili pe tot ceea ce înseamnă imagery și mood board și așa mai departe. Pur și simplu le-am dat contul de Instagram și dacă sunteți cu mine de ceva timp în călătoria asta, știți foarte bine că am început contul de Instagram Retro Future Babe ca un perpetuum mood board, un alter ego online, unde practic am postat tot ceea ce mi-aș fi dorit să pot posta pe profilul meu, însă nu puteam pentru că aglomeram foarte mult profilul. Mi-am dorit pur și simplu să am un alt profil unde pot posta toate aceste imagini de inspirație și pe parcurs, pur și simplu am zis, vreau să lansez acest brand, vreau să fiu un multimarket, știu că este foarte mult de lucru, dar totuși hai să începem de undeva. Și atunci am început cu acest mood board, am zis ok, nu mai aștept, la momentul respectiv aveam un plan să avem și investitori în firmă, până la urmă am rămas doar eu, e strict brandul meu. Și am zis că pur și simplu nu mai vreau să aștept, vreau să-i dau drumul, să se întâmple ceva și am simțit că pe Retro Future Babe vreau să vă am aproape pe voi, pe aceia care mă urmăriți pentru modă, pentru artă, pentru frumusețe, pentru zona de beauty, pentru zona de decorațiuni, pentru zona asta de inspirație care cumva merge dincolo de contentul pe care îl facem noi de zi cu zi. Așa că acum aproximativ 2 ani jumate, 3 ani, nici nu mai știu, eram undeva în Târgu Mureș, la strand și am început acest cont numit Retro Future Babe, acest perpetuum mood board. Inspirația a fost pornită de la un interviu. Interviul este aici pe YouTube, îl puteți găsi în seria mea de când am studiat Trend Forecasting în Milano la Instituto Marangoni. Giulia Bedoni m-a inspirat foarte, foarte tare în tot acest parcurs. Mi-a povestit despre pagina ei de Tumblr, care era tocmai un perpetuum mood board. Era destinată cumva să-i ajute pe elevii ei să înțeleagă mai bine ce înseamnă conceptul unui mood board. Și de acolo cumva am pornit și eu. După cum v-am spus în multe interviuri și în multe alte videouri, consider că profesorii sunt îngerii noștri păzitori. De multe ori, dacă deschideți ochii, vă veți da seama că aveți acolo niște oameni cheie care sunt puși în viața voastră tocmai pentru a vă deschide ochii, pentru a vă deschide uși și dacă îi ascultați și dacă aveți încredere în ei, cu siguranță vi se va deschide pur și simplu o nouă perspectivă în viață și exact așa a fost și cu Giulia Bedoni. Moodboard-ul, styling-ul, hairstyling-ul, make-up. Pe make-up, by the way, a fost Emma Uta and her Gorgeous, căreia trebuie să-i mulțumesc pentru că machiajul a fost absolut impecabil pe set. Totul cumva s-a întrepătruns foarte, foarte frumos. Rezultatul este unul superb. Dacă ați fost alături de noi la lansare, ați văzut ce s-a întâmplat pe site. Am încercat să ducem totul la un nivel internațional și zic că am și reușit. Este un site pe care plănuim să-l lansăm și pe internațional anul ăsta. Avem planuri super mari cu Retro Future și, după cum spuneam, mă bucur foarte tare că avem o echipă atât de faină, atât de bine închegată, o echipă care înțelege tot mood-ul meu, tot conceptul pe care mi l-am dorit cu Retro Future, tot ceea ce înseamnă pentru mine Retro Future. Și au transpus Dimi și David, în primul rând ei, dar apoi și Hilke prin styling și Gașca de la hairstyling și make-up. Toată lumea, fiecare om care a fost acolo pe set a înțeles atât de bine mood-ul pe care am vrut eu să-l transpun și să-l aduc pe site la lansare și mood-ul care se desfășoară în continuare pe site. Am fost cumva impresionată de desfășurarea asta de forțe, deși noi am organizat totul și știam că urmează să se întâmple treaba asta. E foarte impresiv când toți oamenii cumva lucrează la unison pentru un rezultat final extraordinar. Pachetat cred că asta e L Romania, am impresia. Dar ai și un roc, nu? De fapt e un cadou pentru roc, nu e pentru mine. What's in here? Sandale. Adu! Doamne, cât sunt de drăguț! N-ai cum! Foarte tare!
Dacă e așa, 25 la Nu, păi nu pentru acum. o să fie un domnișor, așa, care umblă cu păpucașii. Sunt foarte Antonia și Laura, astea sunt cele mai cool seturi ever. Diamond Line. Zona de producție din spatele setului, să spun așa, Retro Future, cred că este cumva sau mă rog, mi s-a părut mie important și de menționat faptul că au fost atât de mulți oameni implicați și că genul ăsta de rezultate impecabile vin doar cu implicarea unei echipe foarte mare de oameni. Am avut oameni care s-au ocupat strict de partea de props, cum ar fi coșul ăla roșu pe care l-ați văzut și îl vedeți în continuare pe partea de sales al noi pe bannerul de pe site de pe retrofuturebabe.com, care s-au ocupat doar de cutii, de printul ăla gigantic cu cerul, cu apusul roz. Oameni care se ocupau strict de zona de lumină și așa mai departe. Dacă lucrați în industria de producție foto-video, știți cu siguranță despre ce e vorba. Dacă nu, vă spun acum, fiecare persoană are un rol atât de important în tot ceea ce se întâmplă și din nou mă bucur că am avut o echipă atât de bine închegată care s-a descurcat ca în ambele zile cu 17 ore lucrate pe zi să aducă un rezultat impecabil. Și da, ăsta e genul de program, adică nu e ceva de la 9 la 5 plecăm cu toții acasă, nu. Se începe dimineața la 7 sau la 8 cu make-up și cu hair pentru partea de modele și se continuă până noaptea târziu. Poți să intri liniștit, Luci, că nu se întâmplă nimic. Bună! Se continuă până noaptea târziu, până e gata ultimul cadru și toată lumea a terminat și suntem super mulțumiți cu rezultatul și cu tot ceea ce s-a întâmplat. A venit mâncarea de la Godai cu nașul Robert. Sushi on set. Rock aici. Mama, bățul lui Rock. Doamne ajută, ce mașină ai, Rock. Te-ai dus-o la shooting. S-a încheiat prima zi pe set, a fost o zi foarte lungă și foarte obositoare. Cred că am tras în jur de 16 ore în prima zi. A fost obositor în primul rând pentru că eram și cu Rock pe set. Trebuia să fiu atentă la fiecare cadru care se desfășura, nu doar la cadrele mele și la cadrele cu modele și așa mai departe. A fost însă o zi în care în sfârșit s-au întâmplat lucrurile așa cum trebuiau să fie. Totul a ieșit perfect. Sunt foarte mândră de toată echipa. Bună dimineața! E a doua zi pe set la Retro Future. Astăzi, mamă, cât de mult îmi place, deci nu vreți să știți cât de mult îmi place să merg pe set și să nu am nimic de făcut. Pur și simplu. Ne-a rugat pe Raul să-mi prindă cumva părul așa rapid. Hai să mergem, mi-am făcut un make-up de Doamne ajută și fac ceea ce îmi place cel mai mult în condițiile de față, mai ales că am și lucrat 16 ore ieri și am fost destul de obosită. Rock a rămas acasă la apartament împreună cu mama, că am decis că astăzi nu mai are sens să vină pe set dacă și-a făcut treaba ieri. Da, Rock a fost în prima noastră fotografie de campanie. Suntem doar noi pe set. Eu sunt mai tot timpul alături de Dimi și David jos, pe partea de creative, ca să ne asigurăm că totul iese bine și că toate cadrele sunt impecabile. Cred că pe set, la un moment dat, am avut așa un moment în care mă gândeam, Doamne, cât de tare e că în sfârșit lucrurile astea se întâmplă. Am vorbit așa de mult despre ele, există atât de multă
muncă depusă în spatele fiecărui brand. De asta îmi place să ajut brandurile care sunt la început și înțeleg pe toată lumea care este la început de drum. Știu câtă muncă e behind the scenes în fiecare etichetă, în fiecare cutie, în fiecare tipar, dacă vorbim de fashion, în fiecare produs, dacă vorbim de beauty. Este enorm de multă muncă de research, în primul rând, pe zona de branding, din spatele oricărui brand. Și după asta există munca fizică, pentru că mulți antreprenori în România clar merg pe varianta asta. Încerc să fac cât mai mult pe cont propriu, pentru că atunci când ești la început, bugetul nu îți permite neapărat să te întinzi așa de mult cum ți-ai dori și cred că atunci te implici și mai tare și zici, da, hai că vorbim cu cineva să ne ajute să facem asta, să facem asta. E o muncă enormă, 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 vă spun, și sper să înțelegeți lucrul ăsta și să aveți cumva un foarte mare respect pentru fiecare brand românesc care vine pe piață cu un produs impecabil, cu un packaging impecabil, care se străduiește să vă scrie un mesaj frumos, unde se vede pur și simplu munca behind the scenes și nu trebuie să existe un vlog de genul ăsta care să vă demonstreze că s-a întâmplat asta. În spatele fiecărui brand stă un antreprenor care este de fapt la bază un copil. Un copil care și-a dorit, mi se face pielea de găină, un copil care și-a dorit să reușească și a fost foarte ambițios și a muncit zi de zi să ajungă, ca acest produs să ajungă la voi în primul rând. E vorba de foarte, foarte multă dedicație și aici nu vorbesc de mine, vorbesc în general de tinerii antreprenori români pe care aș vrea să-i felicit. Dacă vă uitați la video-ul ăsta, vreau să știți că dacă sunteți destul de ambițioși, nu în sensul rău, dacă sunteți muncitori, dacă în fiecare zi vă treziți cu quote-ul ăsta în minte, tu ce ai făcut astăzi pentru visul tău, ești automat cu un pas mai aproape de a-ți îndeplini visul. Nu putem posta absolut nimic pe social media pentru că totul e încă strict secret și am doar câteva cadre așa, nu e nimic de pe set, nu e nici fundalul ăsta de nor, nici varianta asta de roz pe jos, nici absolut nimic. Dar de-abia aștept să putem să share-uim, probabil după data de 10, după ce lansăm, dacă totul se întâmplă bine, după 10 decembrie, după ce lansăm pe site, o să le postez pe toate și pe stories și poate că în momentul în care video ăsta e deja pe YouTube, o să avem și varianta finală și voi le puteți vedea deja la mine pe stories. E o echipă super mare aici, sunt puțin peste 35 de oameni în producție și e foarte exciting ce se întâmplă pentru mine. Mă bucur tare, tare că am ajuns în pasul ăsta final și văd produsele noastre finale, cum arată, cu etichete, cu tot. E un feeling foarte, foarte fain. Cred că cele care aveți un brand sau cei care aveți un brand, cu siguranță știți despre ce este vorba. Când ajungi să vezi fie campania, fie produsul final, e wow, e momentul ăla în care zici oh God, it's finally happening. Merge The Weeknd pe fundal. Ascultăm The Weeknd, nou album, și Dua Lipa. Să intrăm în modul ăsta de Retro Futures. Ok, și... Ok, trebuie să ies de pe set. Cred că trebuie să ies de pe set. Câteva dintre fotografiile de ieri, eu și cu Laura. Laura poartă House of Compulsion, între designeri super cool care vor fi available la noi pe site. Eu sunt în Retro Future, cu un styling tribute Chanel. Asta e poza de cover pe care o vedeți deja pe site. De la Taylor. Ador copilul asta. Hai că într-un final am terminat și noi shooting-ul, ne îndreptăm către Cluj. Eu sunt cu pompa aia de sântele Elvi după mine. Dacă n-ați văzut video de newborn sau baby must-haves,
trebuie să-l vedeți, că vorbesc acolo și despre pompă și despre alte cele. O să revin și cu alte videouri pe tema asta de motherhood aici pe YouTube, atât în română cât și în engleză. Plecăm la Cluj, am terminat în sfârșit cu videoul de campanie, cu pozele de campanie. Ce să zic, suntem foarte stresați pentru ceea ce urmează. Urmează partea de postproducție, care este o muncă foarte asiduă și intensă până la lansare. Ne doream să lansăm pe data de 18 decembrie. Am și reușit. 2020! Cred că primele mulțumiri ar trebui să meargă către Alina, care este brand manager la Retro Future și care este din nou un înger păzitor. Ne-a ajutat foarte, foarte mult pe întreg parcursul nostru încă de la început, încă din momentul în care Retro Future era doar un concept pe hârtie, un concept la mine în minte. Alina e alături de mine la fiecare pas. Pot să spun că îmi îndeplinește fiecare dorință, cu orice idee trăznită vin. Niciodată n-a spus nu se poate. Facem împreună toate calculele și vedem cum putem să reușim să ducem brandul acolo unde ne dorim încă din prima jumătate de an. Banca Transilvania la fel a avut o foarte mare implicare în acest proiect. Din nou, fără ei nu cred că reușeam, dar cred că suntem un exemplu. Retro Future este un brand nou, lansat în decembrie, anul 2020, anul pandemiei, care știm cu toții că a fost un an destul de dificil. Trebuie să le mulțumim lor, clar, pentru tot inputul adus acestui proiect. Mă bucur să avem parteneri, mă bucur că în continuare susțin tinerii antreprenori ai României și, ce să spun, cred că și ei sunt la fel de mândri de ceea ce am realizat. Știu că am primit mesajele chiar după lansare și ne-au zis wow, rezultatele sunt extraordinare, mi se pare că ați făcut ceva, ați ajuns cumva la un nivel la care nu mi se părea că este posibil. Sper că și vouă v-a plăcut la fel de mult video de lansare. O să-l încadrăm undeva în vlogul ăsta să-l vedeți. Sau de ce nu? Hai să-i dăm play chiar acum! Avem o altă listă pe WhatsApp, un grup pe WhatsApp la care le spune la fel Retro Future Angels. Sunt primele branduri, primii designer români, primele branduri de home and deco, primele branduri de beauty care au avut încredere în conceptul Retro Future și implicit în mine și cărora aș vrea să le mulțumesc pentru implicare. Vom face aici un screen frumos, separat, cu fiecare brand în parte. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost încă de la început alături de noi în acest proiect. Cam acesta a fost videoul behind the scenes cu ce s-a întâmplat la prima campanie Retro Future. Mă bucur că ați fost alături de noi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să accesați www.retrofuturebabe.com ca să vedeți rezultatul. Între timp, noi am uploadat și campania de Valentine's Day cu Cristina Ich. Intrați acolo ca să vedeți despre ce este vorba. Sper să vă placă piesele din colecție. Apropo, topul ăsta este cea mai recentă piesă din colecția Retro Future. Este acum available pe site și vine împreună cu un set super cool. Asta este fusta din set. Aș vrea să o închei ca să vă arăt așa frumos, exact cum trebuie să fie. Noi registrăm la apusul soarelui, că suntem la birou și apune soarele până ne-am apucat noi de treabă, că am avut poze de făcut pentru Infused, unde lansăm colecție nouă și alte cele. Are niște capse imense, le-am făcut special pentru Ina, care vrea să danseze pe scenă cu această fustă și să n-aibă treabă în concerte. Ia să vedem. Oricum,
te simți super safe cu fusta asta. Așa arată fusta din set. Eticheta, toate cele, față de toate diamond seturile pe care le-am văzut pe internet, ceea ce mi-am dorit e cumva să aibă așa un luxurious feel, adică beyond de partea că arată efectiv super cool, cu bedazzled, cu diamantele, e mult spus, da? Dar cu pietrele astea. Știți că toate seturile cumva n-au căptușeală și mi se păreau așa că te zgârie și nu te simți confortabil și în plus sunt transparente și tot timpul te gândești, da, ce să-mi iau pe sub și așa mai departe. Așa au fost toate seturile pe care le-am avut până acum și toate rochile de genul ăsta. I-am pus o căptușeală super faină din satinul nostru trademark de pe Retro Future. Eticheta, toate cele, este puțin mai lungă în față și mai scurtă în spate, dar îndeajuns de lungă în spate, încât să fie decentă. Aș vrea să vină un concert Lenny Kravitz sau ceva, ca să mă duc și eu să-mi port fusta asta. Bine, vă lăsăm. Mergem să facem niște poze de street style. Sper că v-a plăcut episodul ăsta de YouTube și ne vedem curând cu noi videouri pe diverse teme, așa cum ne vedem noi de obicei. AC Beauty Mondays, fashion, cine știe ce mai urmează. Retro Future. Bye!